Astăzi vom face un videoclip și Nico va număra. Du-te și numără. Hai, mai numără o dată. Ne vom ascunde. Ne jucăm de avați ascunse la cu mâncare. Trebuie să-mi iau mâncare. Bă, unde... M-am ascuns aici. M-a văzut. M-a văzut. Deci nu știu unde să mă bag, uite. Uitați acolo. Uite acolo. Deci acum eu pot să mai lăs. Pot să-i mai să-l vezi. Da, filmez. De ce? Uite. Să-l tai, băieți. Ăsta este Nico. În TikTok e mai mic. Nico, numără. Te-am scuipat. Hai, mă, că numai eu. Pe tine te-am găsit prima. Da, eu număr. Bine, să mă apuc acum de numărat. Dacă n-am făcut intro, salutați pomul. Astăzi ne vom juca. Astăzi ne vom juca de avați ascunse la cu mâncarea. Dar și ce să fac, bine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mă uit așa ca să văd unde se duc. Așa. E cam amuzant, fiindcă... Bine, gata. Cine nu e gata, ne-au cu lopata! Am mușcat? Pupu, Nico! L-am puput pe Nico. Cine mai e? Deci dacă... Edi, deci dacă... Stai că mă și pe sub mașini. Ia uite pe fratele. Stau aici pe pază. Da, prin partea asta, să mai mergem încolo. Nu mai ne apropiem de gard. Pupu, Edi! Te-am văzut, Edi! Te-am văzut, gata! Și cine se pune? Nu, că pe tine te-am găsit. Tu mai puput pe mine. De ce? Ne mușcă? Pe ce scap? Bine, deci nu mai avem voie încolo. Hai să ne jucăm în partea asta. Zice că scapă, tata zice că scapă. Bine, deci tu, el se pune. Tu te pui. Fiindcă te-am găsit al doilea. Nu, pe care l-ai găsit primul bărbat. Păi el m-a puput, el m-a scuipat pe mine. Și să vădeam că te-am așa și vădeam că se poate să duce. Vreau să duce la mamă la spate pe acolo. Te-am scuipat. Da. Adică te-ai dus în semnare, Da. Da. Ai văzut unde eram eu ascuns? Da, te-am văzut. Deci acum... Hai mă, tu te pui. Hai să mai sărbătorim și hai să și mai târziu ca să vedem casa blestemată. Hai, Andrei. Te pui acolo. Andrei. Pe Andrei. Hai, Andrei, pune-te. Păi dacă m-a scuipat el pe mine. Ia și tu. Da. Stai puțin, nu. Îți dau și ție. Da, uite așa. Stai puțin că trebuie să-i dau cu fratele. Da. Poți să-i și cu tine videoclip. Aoleu. Așa. Bine, hai să mergem. Hai, du-te, Andrei, și număr. Da. De ce pui chipsuri de la mine? Atunci du-te tu, hai. Nu. Hai. Am fost găsit. M-a schipat, atunci să se pună Nico. Am fost găsit ultimul. El a fost găsit primul. Da, bine, el m-a puput pe mine și am auzit decât puputul. Bine.